La 2 ani, de fapt un an jumate, mi-am început primul an de grădiniță. Știu că eram foarte mică, nu creșă, nu altceva, chiar grădiniță. Apoi, la 5 ani, tot grădiniță, ultimul an, am scris aici last year, nu știu cât de bine se înțelege. Un an în care am mai renunțat la pisica mea și la jucării și am trecut la 4+2. Apoi, pe la 7 ani și jumătate, aproape 8, am început clasa a doua. Da. Și mi-a fost mai greu pentru că nu era chiar ca în clasa 1, dar m-am acomodat ușor. La 10 ani, clasa a patra, stăteam cu colega mea Ari în bancă, eu sunt Asa, ea e Ari și ne distram de minune în timpul orelor. Mi-aduc aminte de un test la istorie în care eu copiam de la Ari. De fapt, aveam o foaie în bancă și copiam amândouă. Și evident, perfecta strategie nu a funcționat și ne-a prins doamna învățătoare. Și de atunci am învățat că nu e bine să copiezi pentru că te pot prinde și pentru că nu e corect. Da, știu, wisely. În concluzie, de atunci n-am mai trișat niciodată. Și nici n-am avut nevoie. Și am ajuns la perioada prezentă, 11 ani a 5-a. Și această poză reprezintă prima zi de școală în care mi-am cunoscut toți colegii și mi-a făcut mare plăcere. Pentru că mi-a plăcut mult de ei. Sunt de treabă și nu sunt așa cum zice lumea că sunt. Și apoi a început toată treaba cu vlogging-ul și viața mea acum e dublă. Sunt Cristina, sunt și Starlight. Sunt și Crisis, Chris, chiar și Cristi. Toți prietenii mei din toate zonele m-au poreclit în diferite feluri, cum vedeți aici. Și am ajuns și în prezent când stau și filmez cu camera, calculatorul. Și cam ăsta a fost rezumatul super scurt al copilăriei mele. Bye! Ah, nu. Bye!